Hai, băxuț. N-a obosit. Așa, tati. Bravo, tata. Bravo, tata. Ziau! Ziau! Ce-a dragoste! Ce-a dragoste! Da, hai să arătăm noi. Hai să arătăm noi cum știm noi să mergem. Da, la 10 luni. Suntem mari șmecheri. Dacă acasă pe pavelă e mai nasol, da. Mai nasol decât în casă pe covor. Te uiți la tată tocmai, nu te mai uiți la drum. Cum au un zâmbet aici? Hopa, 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 hopa. Întoarcere. Întoarcere, 360 de grade. Bravo, grasul! Hopa! Bravo! Bravo! Nu trebuie să faci scheme. Bravo, Baxuț! Bravo! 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 Hopa, hopa, hopa. Bravo! Hai că nu pică. Da, e treaba. Mulțumim. Mua! Tati! Tati, vă duți! Vă duți! Ziau! Ziau! Gata, ești prea concentrat.